acela, apropiată de apă, reprezintă, dincolo de acuratețea ei, poate cel mai frumos suport al memoriei, o memorie care se decantează, o memorie care se așează în palimpsest și care permite, deci, scrierea diferitelor narațiuni. Care aduce împreună memorii. Memorii profunde, dar actualizează în același timp generații. Pentru că Salonul Național al Sticlei îi aduce aproape pe profesori, pe maestri, dar și pe studenții masteratelor, nu numai de aici, ci și din Bulgaria, devenind, deci, un fel de cora, ca să folosesc un termen al lui Derrida, un fel de matrice în care lucrurile se așează împreună. Aici am simțit cum în filigran, în lupele acestor lucrări, regăsesc orașul. Regăsesc o oglindă care reflectă și care adună orașul în acest punct. Materialul care primește privirea, care uneori o întoarce, dar care uneori o reține, o păstrează, o închide acolo sub formă de memorie. Sticla este ceea ce face vizibil și invizibilul.